este PinePipe. Acum un an m-a rugat un client să-i recomand un CRM. Unul pentru un freelancer care lucrează uneori singur și alteori coordonează o mică echipă. Sunt Marian Hangamu și ești pe Salesman Pride, un canal despre vânzări și marketing. Și despre software utilizat în vânzări și marketing. Ai să vrei să te abonezi la canalul meu înainte de sfârșitul filmului, așa că mai bine o faci acum. Dă cu mouse un buton subscribe. Dă-i una și clopoțelului de lângă ca să fii notificat când încarc filme noi. La vremea respectivă ne-am uitat la candidații obișnuiți ca Zoho, Bitrix și alți câțiva. Săptămâna trecută am găsit candidatul perfect, sau mă rog, aproape perfect. PinePipe. Simplu și făcut pentru freelanceri și clienții lor. Și românesc. Ceea ce îmi place foarte mult. Ajuns aici să spun că nu am niciun angajament curent cu PinePipe și nici nu am avut în trecut. Adică pot sta liniștit, evaluarea mea e obiectivă. Hai să-ți fac un demo ca să știi ce primești de bani întâi la PinePipe. Demo time. Acesta este produsul, este un SaaS. Aici ajungeți după ce vă creați un cont, chiar unul gratuit. De unde ajungeți? Ajungeți din această pagină a companiei, care ne propune încă de la început să creăm un cont gratuit. Avem o prezentare, avem funcționalitățile existente în acest moment, pe care o să le și vedem, da? Care sunt managementul proiectelor și sarcinilor, oferte și contracte, contacte și oportunități, pontajul timpului lucrat, clienți, urmărirea cheltuielilor, colaboratori, partajarea fișierelor și cam atât, și facturi, da? Bun. Dacă vă creați un cont gratuit, contul gratuit va arăta așa și veți avea funcționalitățile produsului, dar doar pentru 3 clienți, pentru testare. Asta este interfața. În stânga avem meniul. Începe cu un dashboard, ceea ce e un lucru foarte bun. În dashboard avem o sinteză a informațiilor importante pentru mine. Azi am avut o convorbire telefonică. Săptămâna asta am niște sarcini care decurg din proiecte și oportunități. Săptămâna următoare n-am nimic. Avem o situație a încasărilor, care se poate expanda și vedem și grafic cum stau lucrurile, cu încasări și cheltuieli pe proiecte. Am 2 proiecte în derulare. Am un lucru important de făcut, o activitate din proiect. Am o factură în așteptare și, mă rog, oportunități uitate n-am. Există o integrare cu calendarul Google, deci am aici un calendar care e comun pentru vânzări și pentru proiecte, dar există și o integrare cu Google Calendar care este în etapă experimentală. Da. La vânzări am contacte. Ăsta este un exemplu de contact cu informațiile pe care le am pe contact. Contactul este asociat cu un client. Aici am exemplu de client. Cu un număr de informații. Da, pe client am contacte asociate acestui client, am oportunități la acest client, am proiecte la acest client și am activități în curs pentru acest client. Ceea ce înseamnă că am o viziune destul de generală a clientului, cum ar trebui să fie. Acum, să vedem oportunități. Oportunitățile au mai multe etape. Da? Există un pipeline, un flux de vânzare. Interfața este Kanban, deci eu pot să schimb pur și simplu de aici stadiul. La fiecare oportunitate am asociate evenimente, notițe, fișiere, proiecte legate de oportunitate, activități. Bun. Da, vedeți aici am etapa, pot să modific și de aici. Aceste etape pot fi modificate, da? Deci există un nivel de customizare. Nu văd să fie mai multe pipeline-uri,
nu pot să fac pipeline-uri multiple și procese de vânzare multiple, dar mă gândesc că pentru ținta lor, respectiv freelancerii, e ok, pentru că, în general, freelancerii vând la același tip de clienți și atunci un singur flux de vânzare ar trebui să fie suficient. Cu asta am epuizat partea de vânzări. Să vedem partea de proiecte. Aceasta este zona de proiecte. De aici adaug proiecte. Da? Pot să adaug un proiect nou. Un proiect are definite sarcini, fișe de pontaj și aici e foarte interesant când mă apuc să lucrez pe o activitate. Eu pot să pontez. Pornesc cronometru și știu cât am lucrat la o activitate pentru un anumit client. Toate astea se duc în fișe de pontaj pe proiect și în fișe de pontaj generale pe client, așa încât în momentul în care fac facturi, mi-e foarte ușor să adaug o factură care să reflecte munca efectuată în proiectul respectiv. Dacă am cheltuieli, eventual cheltuieli pe care le refacturez clientului, ar trebui să le adaug aici pe proiect și de asemenea pot să le refacturez. Pot să încarc și chitanță, deci am și partea de dovadă. Fișiere legate de proiect, notițe, activități programate. Iată, am 4 activități programate aici. Da? Pot să mă întorc la panou de sarcini, care arată tot așa în Kanban. Pot să le iau de la de realizat în lucruri, probleme terminate și să le modific. Pot să adaug stadiu, deci și această zonă de lucru de proiecte este configurabilă. Sarcinile sunt tipice proiectului în acest caz, dar am și sarcini de la vânzări și toate se adună în dashboard. Sarcinile și ele trec printr-un ciclu. Finanțe, da? Am văzut deja, pot să adaug facturi. Facturile arată chiar foarte bine, da? Cu siglă, cu toate informațiile necesare. Se fac foarte ușor dacă ți-ai făcut pontajul corect. Acum, zona de raportare. La rapoarte n-am decât fișe de pontaj. Asta mi se pare o slăbiciune a sistemului. Aici cred că ar mai trebui să lucreze creatorii și bănuiesc că chiar lucrează. Un sistem CRM are nevoie de un număr de rapoarte de bază, cum ar fi pipeline pe perioadă, pipeline pe produs. În cazul nostru pipeline pe agent nu e cazul, că suntem freelancer, lucrăm, avem un singur agent, eficiența lead-urilor, competiție și mai departe. Adică sunt niște lucruri de bază care ar trebui să se întâlnească aici. Nu știu dacă ați remarcat, dar iarăși un element care lipsește este integrarea cu e-mail-ul. Asta mi se pare a fi un defect important, adică astea sunt cele două mari critici pe care le aduc produsului, rapoartele insuficiente și mai ales pe primul loc integrarea cu e-mail-ul, pentru că vreau să văd toată interacțiunea mea cu clientul pe oportunitate, pe contact, pe account într-un singur loc și nu pot să fac asta dacă nu am integrare cu e-mail-urile. M-am adresat companiei, am întrebat de aceste facilități și un lucru foarte bun, un best practice, ei publică la ce lucrează în acest moment, da, care este stadiul dezvoltării produsului, un roadmap. Ei lucrează acum la Google Calendar, care este deja prezent experimental, și la trimiterea de oferte. Au finalizat acest grup de feature-uri, unele foarte bune, de exemplu colaboratorii foarte buni, poți să inviți colaboratorii să lucreze pe proiect și au acces temporar pentru cât timp decizi să le dai acces în sistem, iar în viitor contracte, da? Și email marketing. Am discutat despre integrarea cu email, este estimată să vină undeva la începutul anului viitor, până în prima jumătate a anului, iarăși un lucru foarte bun. La fel ca și aplicații dedicate pentru mobil. Dar este un sistem
cum zic americanii, what you see is all that is and what you see is what you get. După ce am instalat produsul și m-am conversat pe chat cu ei, am întrebat dacă pot avea câmpuri noi în produs. Da, le spui ce câmpuri noi vrei și ei ți le creează. Nu costă nimic în plus față de abonamentul obișnuit. Am chestia asta înscris, nu spun prostii. În fine, nu are toate elementele must-have indicate de mine în episodul 2 al seriei Cum să cumperi un CRM și să nu-ți pară rău. Pe de altă parte, produsul nu e bun pentru multinaționale. El are o țintă clară. Freelancerii și firmele mici. Este ieftin și în curs de extindere. Ce nu face, nu face, cel puțin deocamdată. Ceea ce face, face bine din perspectiva clienților țintă. Concluzie. Mie îmi place și le doresc succes creatorilor săi. Știi ce ai de făcut? Like dacă ți-a plăcut, dislike dacă nu ți-a plăcut, comentează, abonează-te la canalul meu. Dacă ai colegi sau parteneri care ar putea învăța ceva din firmele mele, trimite-le un link la canalul meu, dă share la ce vrei tu și pe ce vrei tu, e gratis, cel puțin deocamdată. La revedere!